va fi ediție limitată? Ce întrebare direct pe subiect perfectă. Răspunsul este nu, nu va fi ediție limitată, tastatura asta va fi pentru totdeauna, gen la noi. Nu va fi nici măcar la precomandă, dar în schimb, primul badge de tastaturi pe care îl vom avea o să fie pe data de 19 aprilie, așa cum v-am promis. Ia uitați, scrie aici și pe elicopterul ăsta care zbura deasupra New Yorkului, pe lângă Statuia Libertății. Atunci o să le lansăm și vom avea așa, odată aici la noi, la magazinul fizic din Baia Mare, 2 la Iulius Mall în Cluj, la Insulă, bineînțeles la București, la Afi Cotroceni. Categoric vom avea și pe site, pe QWERTY.ro, și marele reveal, big reveal-ul la tastatură la QWERTY 80 va fi la Comic Con. N-că am zis-o și pe asta, da, vom fi prezenți la Comic Con pe data de 19 aprilie, exact atunci când vom face reveal-ul la tastatură. Atunci este și prima zi de Comic Con și acolo veți avea ocazia să o vedeți pentru prima oară. În continuare răspund la întrebări despre noua tastatură pe care urmează să o lansăm. Lăsați întrebările aici în secțiunea de comentarii și eu o să vi